Bun, ce avem noi aici? De data asta avem un generator de semnal de la Iuntec, model JDS 2900, model portabil, dacă vreți, sau mobil. El se produce în diverse variante și într-o carcasă un picuț mai mare decât asta, încastrabilă, și în varianta de aparat de banc cu dimensiuni care nu se potrivesc setup-ului pe care l-am eu aici la atelier. În cutiuță găsim, cum am zis, în preview pe care o să-l vedem înaintea acestor secvențe, un certificat de garanție, un manual în limba engleză. El e foarte gros, constând în doar 4 pagini, dar pe de altă parte și suficient de inteligibil, că mare lucru n-ai de făcut. Aparatul în sine, plus o polologie de cabluri, adică 2 cabluri din astea de semnal cu crocodili, da? BNC și crocodili în partea asta la altă, cu unul poți, să zicem, să injectezi semnal într-un amplificator audio și cu celălalt poți să extragi din acel amplificator, din diverse etaje, semnalul pe care vrei să-l măsori. Un cablu BNC foarte bun. Eu n-am avut așa ceva și mi-am făcut din cablu de rețea și din cablu de antenă RG58 și 2 mufe BNC mi-am făcut cablu, dar e foarte bine venit și asta. Un cablu de USB cu USB-A, USB, ce e asta? De imprimantă, USB-B, așa o fi, și alimentatorul lui de, am scris eu deja pe el, la câte sunt pe aici trebuie să le știi, le-am scris să le recunosc repede după denumire. Iuntec 5V și vreo 2 amperi generează încărcătorul ăsta, jucăria neavând nevoie decât de vreun amper pentru a funcționa. Așa că ia să-l și alimentăm. În partea stângă avem mufa de 5V, mufa de USB și butonul de on-off. Aici pe panoul frontal avem majoritatea controlelor de care avem nevoie pentru a seta diverse semnale la ieșire. Iar în partea dreaptă avem un abțibil cu brandul, cu modelul și cu serial number-ul, cele 2 mufe de ieșire. Asta, mufa a treia, este mufă de intrare externă și tot intrare externă TTL. El e construit din aluminiu, foarte rigid, foarte dur, foarte bine închis și, după cum se poate, cred că putem să vedem, de altfel o să-l și desfacem să ne uităm un pic în interiorul său. E compus din două plăci, 2 module, partea superioară și partea cu mufele. Așa că haideți să îl și pornim, să vedem ce avem noi aici. Să vedem dacă facem noi zoom cu camera asta, se vede foarte clar, se vede. Cum spuneam, el se găsește în mai multe variante de comercializare. Mie mi-a convenit cel mai mult varianta asta de mobilă, dacă vreți, să-l pot mișca de colo-colo, pentru că bancul meu de lucru nu-mi permite un aparat mai adânc pe care să-l pun aici și nici nu mi-ar fi fost util un aparat așa de mare. Sunt adeptul miniaturizării până la un punct în care să-ți fie totuși util, adică aici mă simt confortabil cu un generator de modelul și de mărimea asta. Bun, trecem la următoarea secvență și anume facem câteva măsurători cu el, apoi trecem la capitolul în care vom porni
softul legat de aparat, softul cu care vine aparatul și care este un soft deosebit de stufos. O să vedem în aplicația de Windows. Eu l-am folosit pe aplicația de Windows. Nu știu dacă are și pentru alte sisteme de operare așa ceva. Poate da. Bun, am cuplat generatorul la soft. Ia să mergem noi în soft și să-l vedem. Este acesta de aici. Îl pornim. Iată cum arată interfața de acestui generator. De aici ne alegem ce COM să folosească. La noi este COM 9 al generatorului. Dăm Connect. Aplicația ne-a verificat ce tip de generator este conectat, și anume cel de 60 de MHz, și ne-a descoperit și serial number-ul pe care l-am văzut noi inițial aici pe AptiBuild. Da? El este conectat și mergem în panoul de control al acestui generator, care are o groază de funcții. În partea stângă față de centru, în partea stângă avem canalul 1, în partea dreaptă canalul 2, lucru simbolizat și de culorile celor două butonele de aici. Pentru fiecare în parte ce tip de semnal să generăm. În canalul stânga generăm un sinus, în canalul dreaptă generăm, spre exemplu, un triunghiular. În canalul stânga vom genera 1000 de Hz, în dreapta 10 kHz. Amplitudinea pe canalul stâng va fi de 1 volt, pe canalul drept nu 5 V, ci 2 V. Hai să-l punem la 2 V. Ia să folosim noi tastatura. 2 V. Așa. În pătrățelul ăsta avem și o simbolistică a ce tip de semnal avem pe canalul 1 și pe canalul 2. Reglajele de duty cycle sunt la 50%, mai puțin valabil la sinus. Aici este faza pe care o putem decala în canalul 2 față de canalul 1, nu se aplică aici. Porul aparatul zice să sincronizăm cele două frecvențe ale celor două canale, ceea ce vorbeam mai devreme în meniul aparatului, sau să sincronizăm forma de semnal și nici de cum frecvența sa, sau amplitudinea, sau offsetul, sau duty cycle-ul, sau ambele canale să le sincronizăm pe de-a întregul. Apoi de aici putem să ajustăm, să pornim canalul numărul 1 și de aici pornim canalul numărul 2, sau le pornim pe amândouă de aici. Da? Dacă aici avem waveform output sync, cele două canale se comută simultan. De aici am oprit canalul 1, de aici am oprit canalul 2. Iată. Da, acum nu mai văd eu unde pun bip. Așa. Ne mutăm dincoace cu clicul. Așa. Și dacă să punem click aici, le sincronizăm și atunci pe oricare din cele două butoane apăsăm, ambele canale se vor porni. Unde ești, mă? Aici. Ba nu. Aha. Canalul 1 devine canal principal și canalul 2 va urmări ceea ce comandă canalul 1. Da? Cam asta se întâmplă când avem butonul ăsta în sincro. Când oprim canalul 1 se oprește și canalul 2, când pornim canalul 1 se pornește și canalul secundar. Bun. Asta în partea principală. De aici evident că poate fi, ne uităm aici în stânga, poate fi modificată frecvența generată de aparat și orice interacțiune între soft și aparat este afișată și confirmată de aprinderea acestui buton verde, vedem,
care confirmă faptul că aparatul comunică cu software-ul. Mergând în funcțiile extinse, aici avem partea de măsurătoare, aici avem partea de contor, de frecvențmetru, aici avem partea de burst-uri, de unde putem să generăm câte burst-uri să execute și le pornim pe fiecare independent, sau funcția de sweep pe care o văzurăm mai devreme, pe fiecare canal în parte, canalul 1 sau canalul 2 să fie liniar sau logaritmic și așa mai departe, funcția de generare de pulsuri cu lățimea de câte nanosecunde să fie pulsul și ce factor de umplere să aibă, 100% sau o valoare pe care o alegem noi, iar ca amplitudine, ce amplitudine să aibă, 5V sau tensiuni mai mici. Dar ia să vedem. Puls. Și în momentul în care am ales butonul ăsta, pe panoul generatorului s-a schimbat în meniul de Modulation Mode, unde suntem aici, ne reglăm tensiunea, ne reglăm parametrii pe care vrem să-i generăm și la sfârșit apăsăm Run sau auzire ele și în momentul ăsta aparatul generează pulsuri pe care noi ne le-am setat de aici. Dacă ne schimbăm în Sweep and Frequency, și pe aparat se schimbă același lucru, deci de aici optăm care din module să-l folosim și îi dăm Start, Stop separat din fiecare buton de aici, al fiecăruia dintre cele 5 submodule. Mergând dincoace, în arbitrarie, aici avem o întreagă poveste de expus. N-am studiat în amănunt această zonă de setări, dar cu siguranță cineva mult mai curios decât mine ar putea să o facă și dacă o faceți, nu ezitați să-mi lăsați și niște comentarii în subsolul acestui video. Poate ținem legătura și vedem cum îmbunătățim utilizarea acestui soft. Din ce văd eu aici, Storage Location, putem să ne creăm niște forme de semnal personalizate pe care să le salvăm, cum spuneam, într-o memorie, într-o locație în memoria aparatului și pe care să o putem accesa ulterior când avem nevoie de acea funcție. Altfel, interfața e relativ simplă, iată, canalele sunt pornite, să le oprim, s-au oprit și de aici scoatem sincronizarea între ele, astfel încât dacă eu îl pornesc pe ăsta să pornească doar canalul 1 și atât. Cum am zis, de aici putem să ne reglăm frecvența independent pentru fiecare canal în parte, până la maxim de cât poate generatorul să furnizeze, și anume 60 de MHz. Putem să, iată, avem acces și la multipli sau subdiviziuni, de unde putem să ne reglăm mult mai rapid incrementele sau mult mai fin, până la sute, zeci, până la unități. Avem posibilitatea să jonglăm cu ele. Nu știu dacă e posibil să jonglăm mai departe. Da, din tastatură se pare că merge. Da? Să generăm până la microherți. Da, microherți. Iată. Foarte tare. Foarte tare. Amplitudinea, cum spuneam, între 0 și 5V maxim pentru sinus. Îmi pare că se duce un pic mai sus până spre vreo 10, poate chiar mai mult în semnale dreptunghiulare. Și cam asta este în principal interfața cu calculatorul. Este perfect funcțională.
Interfața vine pe un CD pe care, uite, acum când filmez bucata asta, nu-l mai am la îndemână, nu știu pe unde Dumnezeu l-am pus, dar care oricum poate fi descărcate pe site-ul producătorului, fără niciun fel de probleme. Da? Și de aici am părăsit panoul de control al interfeței cu calculatorul și revenim în panoul generatorului. De aici urmează să ne conectăm la un osciloscop, să vedem cum arată semnalele pe ieșirea acestor porturi și ulterior o să-i facem o inspecție internă, să vedem și cum e construit hardware, pentru că nu pare așa o chestiune extraordinar de complicată. Iată că putem vedea prin fantele de aerisire până în partea cealaltă a aparatului. Da? Deci pare construit cu un modul aici și unul jos și având șurubelele astea se pare că o să vedem în capitolul celălalt. Bun, trecem mai departe. Am zis că ne și uităm un pic în interior să vedem cum este construit aparatul, așa că vom proceda la oprirea lui și deconectarea conectorilor. Să facem aici un pic de zoom. Să vedem. Să desfacem noi jucăria asta, să vedem cum e construit. Iată și construcția aparatului, cum bănuiam, din două module. Modulul de interfața de comandă și generatorul în sine. Acum îl văd foarte frumos, foarte îngrijit lucrat. Ia să schimbăm pe cealaltă cameră și să încercăm un zoom. Se mai stinge porcăria asta de cameră de sus, nu știu de ce. Am trântit-o. La un moment dat am dat cu scaunul peste trepied, a căzut și din momentul ăla a început să facă așa pe nebuna. Asta e. Cât timp funcționează, nu o băgăm în seamă. Iată cum arată bordul principal al aparatului. Din nou, procesorul este cu denumirea mascată, la fel și celelalte componente. Așa a ales producătorul să se prezinte, așa le lăsăm. Da? Bun, mai departe ce avem? Avem releele pe care le auzim închizându-se și deschizându-se când activăm ieșirile. Aici probabil că sunt amplificatoarele audio. Partea de alimentare, partea de interfață cu calculatorul, o interfață serială și aici, butonul de on-off. Avem aici și modelul JDS 2900
și probabil data de fabricație, mai aici un cod. Mergând pe spatele plăcii, nu mai sunt componente, ci doar traseele de interconexiuni și un mare traseu de masă. Bun, până aici sunt de acord. Lucrat îngrijit, aerisit, n-am ce comentarii să fac. Ia să mergem la următoarea placă și anume la interfața de control și a lucrat destul de îngrijit. Nu mai e nimic pe partea asta altă, mă gândeam să scoatem și placa asta de aici, dar nu văd de ce, pentru că nu mai e nimic interesant, nu e decât encoderul ăsta și butoanele de dedesubt. Deci îl desfacem, dar îl desfacem fix degeaba, nu avem mare șmecherie de văzut. Ce e de văzut aici. Da? Cam așa arată buzzerul care piuie de, mai bine îl las oprit. Probabil că într-un mediu mai zgomotos îl ții pornit, dar e o chestiune de gusturi. Se pare că aparatul mai suportă încă două controle aici. Ce văd eu aici? Un RST, un reset probabil. Și încă un control pe butonul de aici cu o altă interfață. Cu siguranță producătorul folosește acest panou și la alte modele unde probabil că mai sunt încă două controle disponibile într-o alt fel de panou, da? Aici, undeva aici. Aici sunt, deci undeva aici mai sunt alte două butoane, prin urmare alte modele. Altfel, o carcasă frumoasă din aluminiu. Ia să-l și cuplăm noi la loc, că mare filozofie nu mai avem de văzut pe aici. Așa. Și ia să vedem. Trebuie să ne sincronizăm aici și cu panoul în fanta de aici. Ia uite cum se intră, ajunge singur la locul lui. Nu, e prea jos, nu aici, ci în următoarea da, aici. Da, deci nu aici jos unde îl pusesem eu inițial, ci în următoarea. Bun, astea fiind zise, putem să-i punem înapoi capacul, să-i punem înapoi și șuruburile. Fiind o cutie de aluminiu, niciodată nu strângem șuruburile definitiv până nu le montăm pe toate, pentru că cu siguranță găurile din capacul ăsta și cu găurile din cutie nu sunt coaxiale și atunci cu siguranță or să apară tot felul de torsiuni în șuruburi și o să fie greu de introdus ultimul șurub dacă nu le punem așa unul câte unul și din pași mici le închidem pe toate. Iată așa, și acum putem să le securizăm strângând așa de bun simț. Și am ajuns din nou la ipostaza de la care am plecat. Păi nu e așa. Nu sună telefonul când filmăm noi. Luăm pauză și revenim. Bun, hai să continuăm cu cea de-a treia parte a filmului și anume să măsurăm, să vizualizăm ce scoate acest generator, iar pentru treaba asta o să folosim osciloscopul Owen HDS 2202S,
cel care are și generator de semnal intern. L-am prezentat noi pe scurt într-un video pe care îl găsiți aici pe canal. Iar pentru treaba asta o să folosim nu cablurile cu care vin ei, vine dotat aparatul, și unul și celălalt, adică aceste cabluri BNC cu crocodili, pentru că în aplicația pe care noi o folosim acum, în demonstrația asta, noi avem mufe BNC la ambele capete și atunci cel mai simplu este să ne conectăm cu cabluri directe între cele două dispozitive. Așa, odată. E destul de rigid cablul ăsta RG58, într-adevăr, dar haide mă. Dar își face treaba. Ia să vedem cum să le punem noi să cam bate lumina aiurea. Să vedem așa, să vedem mai bine. Să-l și pornim și pe ăsta, să-l pornim și pe ăsta, nu prea bate bine lumina în... Ia să vedem, că punem noi ceva aici de desubt. E perfect așa. Este ideal. Ia să vedem. Hai să le lăsăm așa. Bun. Bun, am pornit osciloscopul, am pornit generatorul, suntem pe primul canal, lucru indicat, așa cum vă spuneam mai devreme, prin punctulețul aprins în dreptul canalului 1. Pentru canalul 2, simplu apăsăm pe canalul 2 și se mută punctulețul aici. Pentru a activa canalul, mai apăsăm încă o dată pe butonul respectiv și la fel și pe canalul 2. Este setat generatorul să scoată 1 kHz la o tensiune vârf la vârf de 1 volt și îl vom porni. În secunda următoare, aparatul Owen, haideți să facem altfel, să facem un pic de zoom aici, putem, cam atât, îl lăsăm așa. Aș identificat 1000 de Hz și ne-a afișat canalul 1 ca fiind cel activ. Dacă activăm și al doilea canal de aici, care are aceleași caracteristici, instantaneu ne-a apărut pe osciloscop cea de-a doua formă de semnal pe care o generează aparatul. Hai să mergem la canalul 1, ne întoarcem în canalul 1, să presupunem, să zicem, și mergem la tipul de semnal și ne vom comuta din sinus în semnal dreptunghiular. Observăm că semnalul dreptunghiular a fost imediat recunoscut de către osciloscop. Mergem mai departe și luăm un alt tip de semnal. Puls. Puls însemnând că este tot un semnal dreptunghiular, dar al cărui rampă poate fi modificată. A cărui timp de deschidere sau duty cycle poate fi modificată. În cazul ăsta avem 50% timp de conducție, 50% timp de blocat. Ia să vedem. Aici în puls am fost. Mergem în semnal triunghiular și observăm că avem un semnal triunghiular. Mergem mai departe să vedem ce mai avem în memoria aparatului momentan. Avem pur și simplu un semnal arbitrar pe care o să încercăm să-l interpretăm aici folosind funcția auto. Este zgomot. Da? După cum ne indică și simbolul de aici, este zgomot. Bun, hai să vedem un sinus parțial pe care ni-l descoperă aparatul. Un semnal CMOS, un semnal TTL, o tensiune continuă,
o jumătate de perioadă în cazul în care măsurăm o tensiune redresată din rețea cu o singură diodă, așa va arăta semnalul redresat cu o singură diodă, da? Doar o singură semi-alternanță redresată. Mergem mai departe, full wave înseamnă ambele alternanțe redresate și atunci, într-adevăr, semnalul va arăta ca în canalul de sus, în canalul 1. Hai să oprim până una alta, să oprim canalul 2. Ca în canalul 1, de aici, lipsind doar filtrajul pentru a arăta, pentru ca semnalul să arate ca o linie continuă. Mergem mai departe. Ce avem aici? Positive ladder, o scară în crescător. Aici avem cealaltă variantă, descrescătoare. Aici avem iarăși zgomot, pe care aparatul evident că o să-l interpreteze ca zgomot, nu-i așa? Ia să mergem în așa. Dar că avem pisoiul pe aici. Hai. Hai, ieși. Hai, Mițu. Hai, fugi. Așa. Deci avem zgomot, mergem mai departe, avem o creștere exponențială a semnalului de la 0 până la 1 volt. Avem o descreștere a semnalului de la 1 volt până la 0. Avem un multiton, iată-l exprimat și în osciloscop. Deci avem un semnal multiton, avem un semnal de sincro și îl identificăm și pe osciloscop ca având aceeași formă. Un semnal Lorentz și deja de aici începem cu semnalele arbitrare pe care noi putem să le compunem cu ajutorul softului, cum vă arătam mai devreme. Eu n-am umblat pe aici, nu am avut nici nevoie și nici timpul necesar să mă joc cu funcțiile astea, dar cu siguranță pot fi create o groază de semnale care să ne fie utile în anumite aplicații. Și hai să vedem, aparatul se laudă că poate să genereze până la 60 de kHz semnal. Prin urmare, să mergem în frecvență. Până la 60 de MHz poate să genereze. Prin urmare, hai să mergem la capăt de bandă și observăm că osciloscopul imediat a detectat acest lucru, afișând 60 de MHz și semnalul pe ecran. Hai să vedem dacă poate să genereze pe ambele canale această frecvență. Îl vom activa și pe canalul 2. Activăm și de aici canalul 2 din osciloscop, canalul 1 și canalul 2. Ăsta se pare că acum nu poate să sincronizeze pentru că el evident are 1 kHz la ieșire, dar o să-i punem și la ăsta 60 de MHz și observăm că deja seamănă cu frățiorul lui mai galben la culoare. Bun, iată că ambele canale pot scoate până la 60 de MHz sinus. Hai să vedem, mergem undeva la 10 MHz, mergem și pe canalul ăsta la 10 MHz și pe canalul numărul 1 mergem tot la 10 MHz, așa. Și mergem să schimbăm tipul de semnal în dreptunghiular. Da? Și observăm imediat că pe osciloscop apar semnalele, unul este dreptunghiular, celălalt este sinus la 10 MHz. Observăm aici că semnalul nu mai e chiar atât de dreptunghiular în momentul în care, ia să vedem, în momentul în care funcționează canalul 2 sau la 10 MHz, aparatul nu mai este capabil să genereze un semnal curat.
Suntem pe canalul 1 și vrem să modificăm. Nu, aici am eu nevoie. Vrem să modificăm baza de timp. Da, pare că semnalul nu mai este atât de curat. Pe de altă parte, scrie în manualul de utilizare că nu toate semnalele au aceeași amplitudine pe întreg spectru de frecvențe pe care poate să-l genereze aparatul, adică până la 60 de MHz. Și nu toate au aceeași amplitudine și aceeași precizie. Ia să vedem care este frecvența la care semnalul este curat. La 1 MHz. Semnalul nu-i impecabil, dacă vreți așa o exprimare. N-ar trebui să aibă aceste, nu ar trebui să aibă aceste vârfuri și este posibil să se datoreze, nu cred că se datorează cablurilor, deși, uite, dacă mișc de cabluri, se poate datora și acestor cabluri. Și pentru a confrunta treaba asta, haideți să facem următoarea treabă. Să punem pe unul din cele două canale, să punem cablul pe care ni l-a oferit producătorul în pachet, să-l deconectăm din circuitul nostru cu cablul ăsta făcut de mine, să presupunem că nu e de cea mai bună calitate, și să-l înlocuim cu cablul livrat de producător. Ia să vedem. Mai apăsăm o dată auto, să vedem dacă există vreo diferență. Nu, așa cum bănuiam. Nu se datorează cablului, ci generatorului. Și trebuie să ținem cont de aspectele astea în momentul în care avem de făcut măsurători, astfel încât să fim conștienți că ceea ce iese aici va avea aceste spike-uri și trebuie să ținem cont de ele. Hai să mergem mai departe, să vedem un alt tip de semnal. Un puls cu a cărui factor de umplere îl vom modifica. Ia să vedem. Mergem la 25%, da? Observăm și pe ecranul osciloscopului că s-a modificat factorul de umplere. Mergem mai jos să vedem cât putem să-l diminuăm până îl anulăm definitiv. Sau mergem cu 1%. Și îl tot creștem. Am ajuns, iată, pe la vreo 45% timp de deschidere și mergem până la, suntem la 97, 98, 99 și suntem la 99,9. E maxim cât putem să generăm din aparat. Deci nu 100%, ci 99,9%. Iată, dacă umblăm doar la nivelul unităților, virgulei de fapt, nu unităților, iată că semnalul se modifică evident mai încet, ceea ce înseamnă că avem acces totuși să reglăm într-o plajă destul de fină. Încă o dată, e un aparat pentru amatori, se adresează în primul rând amatorilor din punct de vedere constructiv și ca preț, evident, și atunci pretențiile și așteptările trebuie să se încadreze aici, în nivelul de pe care vi-l spuneam, în nivelul de amator. Da? Dacă avem pretenții mai mari, mergem la o altă clasă de aparate unde deja plătim alt preț. Hai să mergem mai departe cu semnalele triunghiulare și acestora putem să le modificăm factorul de umplere în fapt se va modifica
o să vedem imediat înclinația acestor semnale. Iată, la 99,9, așa cum avem și în cazul semnalului dreptunghiular, semnalul i-a plecat către dreapta definitiv și parcă la capăt, parcă lasă și niște spike-uri, da? Ia să vedem, da. Uite-le aici pe osciloscop bine puse în valoare și care la, ia să vedem, pe la 89, pe la 80, la 90% cam dispar. Da? Deci până la 90% semnalul e, putem să-l considerăm curat triunghiular. Așa, ia să mergem până la capătul inferior. Să vedem, iată că la 0% avem aceleași spike-uri, numai că în sens contrar. Încă o dată, asta este calitatea acestui aparat și dacă ții cont de acești factori, iată că pe la 10%, deci revers față de cei 90% în sensul celălalt, de pe la 10% semnalul e suficient de curat. Bun, să ne întoarcem îl lăsăm pe aici, să mergem din nou în tipul de semnal, nu știu de ce îi spune lui ăsta partial sine, pentru că el este sinus. Chiar nu înțeleg. Mergem mai departe, semnal CMOS, o jumătate de o semiperioadă, ambele semiperioade ca și cum am măsurat cu osciloscopul direct după o punte de redresare, așa va arăta semnalul. După ce adăugăm și capacitor de filtrare, deja acest semnal se va uniformiza și într-un final va arăta ca o linie continuă. Treptele în urcare, treptele în coborâre, așa. Și observăm că avem niște spike-uri pe aici, pe jos. Nu cumva se datorează factorului de umplere? Nu. Ăsta degeaba modifică aici, că nu se modifică nimic pe ecran. Atunci să-l lăsăm la 0. Ia să-i mai dăm o dată osciloscopului sincro. Nu, într-adevăr, este prezent. Este prezent acest spike. Și ia să vedem de unde vine. Cumva din amplitudine. Nu, pentru că el crește odată cu amplitudinea. Nu, e prezent și gata. Mergem la următorul tip de semnal. Scara în coborâre, zgomotul, creșterea exponențială, căderea exponențială sau descărcarea exponențială, un semnal multitonal, un semnal de sincro, un semnal Lorentz, un semnal arbitrar, unde în momentul ăsta nu e decât o tensiune continuă de 1 volt și atât, lucru pe care îl putem semnala pe osciloscop dacă mergem pe canalul 1 și cuplăm osciloscopul pe tensiune continuă. El a fost până acum cuplat pe tensiune alternativă. Bun. La 500 de milivolți pe diviziune avem, ia să vedem, nu, avem 500 de milivolți ieșire și nici de cum un volt și asta nu știu cum se modifică. Iată, 500 de milivolți avem. S-ar putea ca ieșirea de aici să fie, așa cum am văzut și în filmul pentru generator, să fie pentru 50 de ohmi. Impedanța bornelor de ieșire să fie pentru 50 de ohmi și atunci la tensiunea de 1 volt, eu pe osciloscopul care
are intrările pe 1 megohm, impedanța de intrare pe osciloscop este de 1 megohm, semnalul va fi afișat și la jumătate. Dacă îl dăm aici la 2 volți, atunci într-adevăr vom avea, conform indicației de pe osciloscop, 500 de milivolți, ori 2 spații avem 1 volt, în timp ce pe aparat avem 2 volți. Asta mai mult ca sigur, dar aș vrea să trec și prin manual să certific treaba asta, mai mult ca sigur ieșirile sunt pentru 50 de ohm. Pe aici, pe undeva, nu scrie nicăieri treaba asta, dar cu siguranță ar trebui să scrie în manualul de utilizare. Altfel nu se explică de ce eu aici la 2 volți am pe osciloscop 1 volt, atât timp cât cablurile sunt directe, fără niciun fel de atenuare, iar setările mele pe osciloscop spun 1X, adică nu am niciun fel de cablu cu atenuare. Bun, hai să mergem mai departe. Revenim la 1 volt, aici o să ne afișeze iarăși 0,5 volți și aș vrea să mergem la Wave, să luăm din nou acest sign și să mergem în setările alea interesante, și anume modulație. Avem aici un semnal de 1 kHz care poate să urce până la 10 kHz în timp de 10 secunde, crescător, în mod liniar cu timpul. La sfârșit vom avea 10 kHz, de la 1 la 10 kHz. Hai să vedem treaba asta întâmplându-se și pe ecran. Ar trebui să resincronizăm osciloscopul. O să-i dăm stop. Și dăm start și observăm cum semnalul pleacă de la 1 kHz și urcă la 10 kHz într-un timp de 10 secunde. Hai să vedem. Îi dăm fall. Asta înseamnă că va pleca de la 10 kHz către 1 kHz. Și observăm că treaba se întâmplă în sens invers. Da? Scăzând frecvența, crește perioada, ceea ce se afișează pe ecran. Ia să vedem și alte funcții în mod liniar sau logaritmic. Ia să vedem treaba asta întâmplându-se. Adică e mai rapid la început de perioadă. Pare că schimbarea de frecvență e mai rapidă, ceea ce observăm și afișat și în colțul ecranului. Și spre sfârșit, către 1 kHz, către partea de jos a zonei alese de noi pentru testul ăsta, pare că schimbarea e un pic mai înceată. Bun, am pus în valoare și această funcție. Putem să mergem liniar sau logaritmic, fall și rise and fall, și asta e interesantă. Haideți să vedem cum se întâmplă distracția asta. Da? Ajunge la 10 kHz și pornește înapoi spre 1 kHz, după care continuă acest ciclu până când alegem să-l oprim manual. Lucrul ăsta este cât se poate de util în audiofrecvență pentru a vedea dacă amplitudinea semnalului se păstrează de la intrare și până la ieșire sau în etajele intermediare, dacă se păstrează amplitudinea pe întreg spectrul audio ales de noi. Și pentru treaba asta e de să mergem la cei 10 kHz de aici și să respectăm standardul audio de 20 de kHz, partea superioară, iar partea inferioară o să o pornim noi de la 50 de Hz. Da? Deci de la 50 de Hz la 20 de kHz vom vedea treaba asta întâmplându-se pe ecran.
vom da Start și urmărim ecranul cum urcă frecvența, afișată și în dreapta sus, cum spuneam. Da, continuă camera asta de sus să facă pe nebuna. Ce să-i fac? Așa este când o iei la șuturi. Da? Deci semnalul urcă la 20 de kHz și coboară la 100 de Hz. Observăm că amplitudinea este liniară în spectrul de 50 de Hz, 20 de kHz. Amplitudinea nu-și modifică, semnalul nu-și modifică amplitudinea și are 200, 400, 600, 800 de milivolți, 800 de milivolți vârf la vârf. Bun. Hai să mergem mai departe, să vedem și altă funcție. Același lucru pe canalul 2. Puls. Să generăm pulsuri de la o nanosecundă la 10 nanosecunde cu amplitudine de nu 5 volți, ci o amplitudine de 1 volt. Da? Iată pulsurile practic e cam același lucru cu ce facem în momentul în care folosim generatorul pe semnal dreptunghiular și modificăm factorul de umplere. Aici exact asta se întâmplă. Factorul de umplere este de 10% și avem aici afișat acest lucru. Frecvența este de 100 de kHz identificată de către aparat și aș încerca să mă prind eu cumva de unde este treaba asta. Să punem pe off. Să vedem ce ne afișează aparatul. Un semnal dreptunghiular. Un semnal de dreptunghiular cu frecvența de 1 mega. Așa. Și dacă îl punem noi pe ăsta 5 și dăm start, ce se întâmplă? Raportul să fie de 1 la 5, se duce la 200 de kHz semnalul. Da. A trebuit să învățăm să interpretăm tipul ăsta de funcții. Deocamdată, dacă aveți idee și plăcerea să-mi explicați, lăsați în comentariile videoului și ne împrietenim. Ia să mergem mai departe. Burst. Cred că aici este ceea ce credeam eu. Număr de manual trigger. On. Și a generat un semnal de scurtă durată. Ia să dăm. Off. El le generează și în momentul în care îi dăm on, să facem noi așa și să facem altceva, să mergem pe măsurători, nu, pe orizontal și să facem
square. Nu. Nu, altceva vreau eu. Channel 1. Nu, trigger, pardon. Trigger vreau. Type single și atunci el s-a oprit. Cuplajul să fie în alternativ. Da, clar că mai avem de învățat în privința acestui lucru. Să-i dăm normal. Practic, în momentul în care eu îi spun on, el generează, observăm aici la număr, că se resetează, aparatul le măsoară și se oprește. Deci el generează 100 de bursturi și evident se oprește. Iar când îl opresc, canalul rămâne activ. Deci eu practic de aici doar triggerirea, doar triggerul îl declanșez. Nu generarea celor 100 de impulsuri care sunt aici. Ia să vedem dacă mergem pe canalul 1. Aici este suficient și mergem pe time base. Aici parcă încercăm să prindem setul ăsta de 100 de impulsuri și poate aici ar fi util să-i spunem canalului poate aici, da, și le-am prins, după care putem să mergem evident nu, din orizontal. Da, și le avem într-adevăr surprinse pe toate cele 100. Iată-le. Da. Eu pe aici pe undeva m-am oprit din numărat. Ia să mergem în măsurători. Și acum el ce face? Măsoară un semnal cuplat la mufa exterioară. Păi cum facem noi treaba asta? Păi dăm pardon. Aici oprim semnalul. Dăm și ăsta jos. Și ăsta jos. Îl cuplăm pe generator. Îl transferăm pe ăsta în funcția de generator. Și pe ăsta îl cuplăm aici. Așa, suntem în funcția de generator. 1 kHz, frecvență, amplitudine 1 volt vârf la vârf.
pe impedanță mare de ieșire. O să vedem imediat cum interpretează aparatul treaba asta. Și dăm on, iar el aici afișează instantaneu. Da, am măsurat și s-a oprit. De ce? Ia să vedem. Frecvență. Am înțeles. Iată o chestiune foarte interesantă. La gate, cât timp să facă măsurătoarea? O secundă sau mai multe secunde? Păi atunci e simplu. Hai să măsurăm 10 secunde. Da? Cuplarea pe așa. Off. On. Și timp de 10 secunde ea ar trebui să măsoare sau așteaptă 10 secunde. Ce se întâmplă? Da, cred că așteaptă 10 secunde, după care face măsurătoarea. Oare asta să însemne gate? Adică prag? Bun, hai să oprim aici. Să mergem din nou la gate și să dăm 2 secunde. I-am dat iar restart. Am afișat ceva și s-a terminat. Hai să coborăm înapoi la... Ia să vedem. Bine, atunci să schimbăm impedanța de ieșire a generatorului pe 50 de ohmi și dăm start din nou. Același lucru. Cumva ceva noi nu înțelegem pe aici, cum se întâmplă distracția. Iată, afișează pentru scurt timp și după aia, după o secundă, ia să vedem. Stop. Mai dăm o dată. Și nici n-a găsit corect, a găsit 100-200 de Hz sau... Da, ori nu înțelegem noi bine, ori cu siguranță mai avem de făcut cercetări în direcția asta. O să oprim generatorul și mergem mai departe în următoarea funcție, cea de contor. Acum generăm un semnal de 5 kHz și el va trebui să contorizeze treaba asta pe portul ăsta. Și de ce nu ne... Impedanță mare pe 50 de ohmi. Hai să vedem. Să dăm mai mult de 1 kHz. Să generăm 5 kHz. 5
cu o tensiune de 2,5 volți. Atâta poate să genereze 2,5 volți vârf la vârf și cu 5 kHz ieșire. Bun. Cumva un numărător, un la 1 volt încă îl vede. Și atunci de ce nu ne-a plecat nouă din prima? Din nou trebuie să... Iată, ne dăm noi așa mari deștepți, dar manualele astea de utilizare nu sunt făcute chiar degeaba. Deci în manualul de utilizare cu siguranță trebuie să găsim explicații cum se folosește această funcție, astfel încât să înțelegem Dumnezeului ce facem aici. Aici îi dau o pauză, îi dau clear. Și dacă îi dau start, el începe să numere din momentul în care eu trimit semnal către el. Da? Iată. Oprim semnalul, modificăm impedanța de ieșire din sistem, o modificăm în impedanță mare și trimitem din nou. Pare că nu-l interesează așa tare, doar că n-am știut noi să folosim funcția de la bun început. Clear. Mai departe, ia să vedem, suntem în măsurători. Aici am fost în tipul de semnale, măsurători. Cam asta e tot. Aici cu modulația am văzut care e treaba. Poate accepta și intrări exterioare de aici. Însă eu nu am încercat treaba asta până acum. Aici ajungem din nou la meniul de sistem, unde vedem modelul aparatului, serial number-ul aparatului și câteva setări pe care le găsim aici. Dacă vrem să revenim la setările din fabrică, tot ce avem de făcut în cazul în care, știu eu, poate ne bulversăm prin setări pe aici, tot ce avem de făcut este să poftim, să facem tot felul de bazaconii din astea. Tot ce avem de făcut este să mergem la Restore Default Settings, apăsăm Yes și aparatul se resetează la setările cu care vine el din fabrică, ceea ce înseamnă că va avea PUI-ul în permanență activat. Noi îl vom stinge imediat. De aici. Așa. Dragi prieteni, cam asta este cam asta e tot ce am putut eu să vă povestesc despre acest generator de semnal Yuntech JDS 2900 în varianta lui portabilă. Și cred că la cât am dat eu pe el merită fiecare bănuț. Eu n-am nevoie de chestiuni atât de stufoase pe cât știe asta să facă.
Pe de altă parte, încă nici nu știu câte știe asta să facă. Dovadă, au fost și momentele anterioare în care ne-am cam băzit noi pe aici cu setările, dar odată ce o să trecem peste manualul nu peste, că peste am trecut, s-a văzut clar, prin manualul de utilizare, cu siguranță vom învăța mai multe și atunci într-un clip ulterior sau, știu eu, poate în comentariile dumneavoastră de pe canal din dreptul acestui video le vom discuta separat. Până una alta, toate bune și dacă credeți că ați învățat ceva de aici, dacă credeți că vă e util, mie mi-ar fi util un like, poate și un subscribe și ne auzim, prieteni, în următorul videoclip. Toate bune!